Și spune-ne Amalia, o cauți întâi, o conectezi pe Georgeta, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și ne spui cum o percepi. Am găsit-o într-o gară de aia după timpuri, cum ar fi, nu văd clădire în spate. Gara asta arată cam cum arată la noi stația de autobuz și șina de tren. Da. Un tren vechi, antic, țiuie, în permanență țiuie trenul ăsta, iar ea stă în fund în gara asta, cum ar veni, în stația asta și efectiv din ea îmi pleacă o imagine. Deci e inertă, privește, e îmbrăcată într-o rochie, are o pălărie în cap, are într-o parte o fundiță pălăria și are o rochie pe gât așa lungă. E un gri cu niște buline mici negre, toată, un gri închis cu niște buline mici negre, toată, până jos. Și efectiv stă acolo și privește, picior peste picior, privește și în momentul când am început să vorbesc cu ea, tot țiuia trenul ăsta și ea stătea, la un moment dat și-a pus, cum stătea picior peste picior, și mâna peste mâna cealaltă și stătea și privea, adică nu părea să-mi dea atenție și la un moment dat din ea au început să iasă ca un fel de holograme, ca un fel de personaje în mișcare, așa gen aer, doar cât să văd eu ce s-a întâmplat acolo și percep că pune un copil care e fratele lui, îl urcă cu forța în tren, e o despărțire dureroasă din ce mi-arată aici. Îl trimite către orfelinat, pentru că aud nu reproșuri, ceva de genul până se stabilește, până găsește, până iese de data asta, până îl trimite la orfelinat. Băiatul nu vrea să plece, absolut deloc. Are între 7 și 10 ani băiatul. Mai încolo mi-arată trenul, cum se întâlnește cu alt tren, se ciocnesc și ia foc. Și moare. Iar ea e, cum să spun, acum, după ce am spus chestiile astea, toate imaginile respective au intrat în ea și ea e în continuare acolo inertă. E în stare de șoc, îmi spune spiritul meu. Da. Își regretă decizia, nu o înțelege. A împietrit-o și a înghețat-o în timp, în sensul că e o gară din Connecticut, în sensul că inclusiv acum atât de traumatică a fost experiența aceea, în gara respectivă din Connecticut încă se întâmplă, a rămas amprentat locul cu durerea ei, cu ceea ce s-a întâmplat acolo. Adică încă e bântuită gara respectivă de... În ce zonă se întâmplă, Amalia? Dacă te ridici un pic să vezi. Am zis Connecticut. Așa se numea zona? Da. În ce, cu cât, nu, cam în ce perioadă? 1877. Așa. Cu câte vieți în urmă? Vieți de alei. Precedenta. Și de atunci până acum ce a făcut? E acolo în gara aia. Nu trece peste. Nu se iartă. Oh, da. Dacă te uiți la corpul ei de acum, câtă energie a sufletului are? 56. Se duce înapoi și din energia prezentă sau jumătate este toată acolo? Restul de 44 este toată acolo? Nu e toată acolo. O parte doar. Ok. Mai vrea să-ți arate ceva sau vrea să știe de ce a trebuit să aibă atâta suferință? Și nu mi-arată, ea e pur și simplu... E consternată în momentul cum ar veni. Respectiv. Bun, hai să chemăm
geta toate entitățile, toate contractele, să vedem cine sunt responsabili pentru toate suferințele tale, iată, care au culminat cu penultima viață în care ai suferit acel șoc de ți-a rămas mare parte din energia ta acolo. În gândul tău chemi toate entitățile cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate să vină în fața voastră, ca să înțelegi și tu cui ai dat acceptul, cu cine te-ai împrietenit, cine ți-a promis că te ajută și cine te-a manipulat. Cât număr până la 3, toate sunt prezente în fața voastră. 1, 2, 3. Iahve primul, Satan și Belzebut. Așa. În ce constă contractele? În boală, în durere, în sacrificiu, în abreviere, în lăcomie. Dar când zic lăcomie, mă refer mai degrabă la lăcomie sentimentală, în goliciune, în asprime, în dualitate, în absență, în abstinență, în conjuncție. O păreală, accident, amestec, îngenunchiere, suspin interior. Regret și vinovăție. Gata. Gata? Bun, facem un foc. Facem un foc, creăm un foc purificator ceta pe frecvență corespunzătoare ca să ardem toate aceste contracte, absolut toate, pentru că tu ai înțeles acum și decizi să schimbi aceste emoții, să le elimini pe cele vechi de suferință și să-ți creezi realitatea ta fără contribuția acestor entități. Și cât număr până la 3, le dai comandă să ardă toate în focul purificator. 1, 2, 3. Acum, absolut toate, pentru totdeauna. Din scoarță în scoarță. Te-ai eliberat și îți recuperezi toată energia care se întoarce acum la tine, curată, purificată. Da. Au plecat toți? Au plecat cu specificația că spiritul i-a ordonat lui Iahve să elimine toate energiile ritualice de la botezuri cununii și inclusiv cele de nășit. Bun, toate s-au curățat, s-au destructurat și și-a recuperat energia și de acolo, foarte bine. Hai să-i facem acum un... Nu merge să-i fac scanare pentru că eu i-am luat partea aia inertă. Bine, ea nu e inertă, doar că nu vorbește. Adică e pur și simplu să uită pe lângă mine, știi? Atât de mare a fost șocul. Iar spiritul îmi spune că trebuie să o readucem la realitate, să o facem să conștientizeze, că altfel se va opune să-și deschidă câmpurile, chiar dacă fizicul cere lucrul ăsta. Noi lucrăm pe partea energetică, iar asta e nepăsătoare total. N-a perceput nimic, nicio schimbare? Tot ce am făcut eu cu spiritul meu. Și dacă o cheamă partea subliminală existentă în actualul corp al Getei? Sau dacă îi arăți tu imaginea din viața actuală? Aia este partea subliminală. Care este acolo în scena respectivă, zici? Da, corect. Credeam că e scindată, nu e toată acolo. Păi nu e toată acolo, dar aia este partea subliminală importantă cu care lucrăm. Partea elaltă e integrată în corpul fizic aici. E bine mersi, stă. Dar partea elaltă are nevoie de vindecare și are nevoie de
reconștientizare și de revigorare, spune spiritul. Bun, ce mai vrea să-ți spună ca să... Nu-i pasă efectiv ce se întâmplă. Adică ea nu spune, nici adineauri nu mi-a spus, doar au plecat imagini fantomatice din ea. Exact, ăsta e cuvântul. Au plecat imagini fantomatice și cât timp am stat acolo în gară, imaginele acelea fantomatice se repetau când și când. De-aia mi-a și spus spiritul că este foarte important să spun că gara respectivă încă este bântuită și acum, pentru că a rămas locul, atâta durere și șoc a avut, încât a rămas locul amprentat cu memoria aceea fantomatică. Bun, și dacă îi arătăm imaginea de acum a părții fizice a getuței, cu care trebuie să se integreze. Nu va reacționa la partea fizică, nu? pentru că partea fizică este foarte bine, mersi. Ba, singurul lucru cu care am putea să o scuturăm și să-și revină la realitate este poza cu băiatul, cu fratele ei. Gen să iartă fratele. Da, din prezent, că el și-a continuat experiența și ea stă degeaba acolo, pentru că nu poate schimba, nu schimbă nimic stând acolo înțepenită, ba dimpotrivă. Hai să ne uităm un pic, da, vreau să facem toate astea în fața ei, Amalia, ca să realizeze, să conștientizeze câte ceva. Să ne ocupăm puțin de fratele ei și să-i arătăm imaginea fratelui, cum arată acum, cum se prezintă el și că el suferă din cauza faptului că ea stă acolo încremenită și suferința ei îl afectează și pe el. Hai să vedem dacă observi ceva de genul ăsta. Mamă, ce tare e asta! Deci i-a venit fratele, i-a adus spiritul o hologramă a fratelui, ei, în fața ei. Așa. În momentul ăla, în ea am perceput că începe să-i bate inima cu putere și apăsat. În momentul când a venit fratele, am îngâiat-o pe față și i-a transmis telepatic. Mă străduiesc să reproduc ce am înțeles. Nu mai vrea să se întoarcă, dar s-a întors pentru că și-a dat seama când s-a ridicat în accident de șocul pe care ea îl va avea și s-a întors exact în viața asta ca să o readucă la integritate. Deci e foarte important, n-ai înțeles nimic, Ioana, dar e foarte importantă asta. Scena s-a petrecut acum? Nu s-a petrecut acum, Atunci? S-a petrecut atunci. Da, exact. Dar el când s-a întâmplat accidentul ăla, el încă nu murise de tot. Și fiare strivite și cum a început să ia foc, el momentan a fost, cum să spun, pe lângă congestionat în fiarele alea și fumul, adică a avut o moarte lentă, n-a avut o moarte foarte tragică și nu s-a întâmplat la mare distanță de gara de locul unde adică, stătea ea și s-a întors adică la ea, ea nu era plecată. Nu s-a întors la ea. În momentul când a început să se ridice, i-a văzut, a putut să-i citească înghețarea, durerea, suferința, toate astea și a acceptat de bunăvoie să se încarneze băiatul în viața asta ca băiat al ei aici, ca să poată să, datorită lui, Geta face sesiunea acum. Da. Deci ăsta e esențialul. Și cauza pentru care el are atâtea probleme și malformații în corp este accidentul de acolo. Corect. Da. Dar asta este și trauma principală pentru care mama are pierderi de urină în momentul de față. Și dacă poți să te uiți acum la operația care a făcut-o din greșeală și a scos toate cele? I-a salvat viața. I-a salvat viața cu adevărat, așa cum a perceput ea? Exact, i-a salvat viața. În mod normal atunci trebuia să moară. Dar pentru că nu ajunsese încă să se integreze, spiritul ei i-a oferit salvare, i-a oferit colacul de salvare. E ca și când percep cum s-a pus intenționat dosarul celeilalte în mâna doctorului.
Și totodată și pentru ajutorul băiatului, ca să aibă o mamă și să poată să-și continue experiența în continuare în viața asta. Că altfel ar fi fost mai rău fără... Dacă murea mama, mă gândesc. Nu. Nu? Pentru că băiatul e venit pe sacrificiu ca să poată să-și reîntregească mama, părțile mamei. Deci nu are treabă băiatul. Mi-l scoate din ecuație când spui chestia asta. Da, mă rog. Deci nu mama este pe sacrificiu în viața băiatului. Băiatul este pe sacrificiu în viața mamei. Ca să o recupereze pe mama. Corect. Să o aducă de acolo și să o reîntregească și să... Da. Bun. Deci la naștere asta s-a întâmplat. La operația ei. Da. Ei, și acum că și-a amintit toate astea, ea cum se mai prezintă acolo în gară? Nu mai e în gară, este în cameră, ți-am zis că am adus-o în camera de lucru, îi simt inima că îi pulsează foarte greu, a început să plângă și nu-i vine să creadă că îl vede în față, deși începe să fie conștientă că este o hologramă, nu știe ce să facă, e teamă că dacă îl ia în brațe, după aceea va dispărea holograma. Acum începe să-și metabolizeze sentimentele, spune spiritul meu. Le conștientizează, le integrează și le trăiește. Geta, cum te simți? Plâng. Da. Ai și motive. Ai și motive să plângi. Din gară plâng. Da. Deci tot ce ai perceput tu, Geta, ca emoție, ca sentimente față de copil, iată care era. De acolo și țiuitul permanent în urechi. Wow, de la trenul ăla? De la țiuitul trenului, da, ți-am zis, țiuia în continuu, dar pe ea nu părea să o deranjeze. Da, a rămas întipărită. Da. Așa este. Toată copilăria mea mă duceam în gară să văd trenurile trecând, îmi făcea plăcere să le văd. Wow. Fantastic, ce bine se întipăresc amintirile din viețile trecute și iată cum le ducem ca povară. Bun, hai să continuăm treaba. Amalia, am lămurit cât de cât. Geta, văd că a înțeles foarte bine care e situația. Între timp i-a deschis spiritul meu un ecran și a arătat și partea fizică și i-a spus și că a murit în viața respectivă și a spus și că a fost, adică i-a explicat spiritul meu să conștientizeze realitatea. A întâmplat, da, exact. O percep foarte mâhnită, dar totodată parcă e ceva de genul, e salvarea aia grea. E senzația aia de a făcut un efort în zadar, adică, cum să spun, este și fericită, dar se simte și îngreunată totodată, că n-a scos-o la capăt și că are o senzație grea. Are o senzație de recunoștință grea, îmi vine să zic, apăsătoare. Da. Ascunde multe emoții, și-a creat foarte multe stări care a îngreunat-o, desigur. Frustrare, milă, înghețare, depresie, respingere a sentimentelor, respingerea durerii, dar totodată, cum să spun, asta i-a făcut declic, pentru că ea a simțit în momentul ăla foarte multă vină, regret, frică, tristețe, cumulată cu durere, adică durerea a fost ca un ciment între emoțiile astea, dar după aceea a început să respingă durerea. Știi? Asta i-a făcut declicul parțial a înghețării, a nemanifestării. De-aia ea stătea și privea, adică dacă o vedeai, ai fi zis că e o lady foarte lady, știi? Da. Și asta s-a întâmplat de fapt și ea tot în gara aia a murit. Da, n-a plecat de acolo. N-a mai mâncat, n-a mai băut, nu s-a mai mișcat. Acolo păi de asta era împietrită, probabil că a rămas acolo.
încremenită de durere. Și după aceea au ales să se întâlnească aici în viața asta ca să-și trăiască. Atât cât s-a putut, deși a rămas parte din ea acolo, restul a ales să vină aici, alături de el. A avut și spiritul ei o contribuție foarte mare la chestia asta. Mm. În mod normal, pe baza contractelor, nu prea aveau voie să facă înțelegeri între ei, dar văd că Dorința ei a fost foarte mare și cred că n-am putut să... nu dorința ei neapărat, cât a fost dorința copilului, a fratelui. Mhm, mhm, E foarte matur fratele. mhm. Tragică experiență. Bine, hai să-i curățăm, Amalia, dacă nu mai e I-am nimic de scos făcut. emoțiile astea, Așa. atât eu cât și spiritul meu, cât și spiritul ei, știi? Mhm. Eu sunt pe față, spiritul meu e pe parte, spiritul ei e pe partea elaltă și pe spate, știi? Ei curăță. Percep că nu și-au ochii de la holograma fratelui, adică e ceva de genul aproape că nici nu clipește, ca nu cumva să-i dispară holograma asta. Și spiritul tot timpul o mângâie pe față, spiritul meu o mângâie pe față și spune clipește, îți promit că nu o să dispară de aici, eu l-am adus și o să-l țin cât timp va fi nevoie. Și abia atunci, adică se vede că Se relaxează, începe și să problemele la ochi care le are, le are de la privit-o la fix. fix în gar atunci, știi? De acolo a rămas. N-a conștientizat. Abia de acum că le-a conștientizat se vor rezolva problemele. Da. A refuzat să vadă adevărul, a refuzat să accepte Da, adevărul. ce s-a întâmplat acolo. Exact. Iată, dacă nu ne acceptăm E- trecutul, asta este. Și e ca și când i-a înghețat sentimentele și imaginea care ea și-o făcea cu fratele în timp ce murea acolo în ochi. De aceea parcă nu mai vede nici de aproape, nici de la distanță. Are o chestie de asta, dar în special, cum să zic, e fixată pe chestia asta. Da, da, da. S-a blocat acolo, ce să mai pe imaginea aia. Îi scoate o curea din jurul gâtului. Cureaua asta îi conferă slăbiciune în emoții, dar și slăbiciune în exprimare. E ca și când începe să vorbească cu foc, parcă începe să se sufoce, să se sugrume, parcă nu mai are aer, parcă îi se strânge gâtul, știi? Dar în astral, de fapt, cureaua asta îi se strânge. De aia senzația aia așa, că parcă îi se umflă capul. La cap are ca un fel de ca o bucată de perdea între chakra coroană și chakra celui de-al treilea ochi, așa e pusă o fâșie. Îi provoacă discrepanțe în conectare, discrepanțe în acumulare de informații. Îi ia niște larve astrale după spate, mai exact imediat aici, din spatele plămânilor. Sunt ca niște ciorchinașe de căpuși, așa. De acolo și senzația aia că parcă are două ștampile pe umerii spate. Colesterolul e foarte multă informație neașezată, nemetabolizată, neintegrată. E conținută
conține informația, dar datorită faptului că ea a avut senzațiile astea compresive, cum îi spunem, a avut emoționalul, cum ar veni, emoțiile astea compresive, condensate acolo, corect, peste tot. Peste tot, nu doar... Asta. Ceea ce noi traducem ca un fel de sub formă de stres, adică nu dăm drumul, nu ne eliberăm, nu ne relaxăm, nu eliberăm sentimentele. Congestionate, da, exact, strânse. Da, strânse sau congestionate, da. Exact, i s-a îngroșat foarte mult sângele. De acolo și... dar e de mult. E din adolescență, nu e de acum. Da, păi probabil s-a născut cu această informație. Are foarte multe informații în ea, dar nu se așează să le pună cap la cap. Are nevoie de confirmare și de validare. Are nevoie să-i se spună că e ok ce vede, e ok ce aude, e ok ce face. După atâta suferință, cum să mai funcționeze corect? A ajutat-o faptul că a ținut o perioadă, a fost vegană și a mâncat sănătos, că altfel probabil că era mai... Da. Și o să-și spun și de ce, că noi aici purtăm o conversație, eu cu spiritul meu și cu spiritul ei. Suntem ca babele alea care curăță porumb, știi? Și vorbesc, da. Exact. A ajutat în momentul în care ne hrănim cu animale, le preluăm și emoțiile acelor animale. Cu cât animalul e mai mare, cu atât conștiința animalului e mai vie și cu atât emoțiile sunt mai mari, mai puternice, mai asemănătoare umanilor. Așa cum simțim noi suferință, simt și ei suferință. Așa cum simțim noi frică, simt și ei frică. Așa cum simțim noi alungare, așa simt și ei alungare. Așa cum suferim noi după apartenența familiei și după nevoia de a aparține unei familii, așa și animalele. De aceea majoritatea își recunosc primul stăpân. Asta spune spiritul meu. Zice, ați observat că majoritatea cățeilor țin și își recunosc doar primul stăpân? La căței nu prea merge, la majoritatea raselor cumulează mai multe, la căței nu prea merge. Le-ai crescut tu un an, după aceea dă-mi-l mie, după aceea hai că ți-l dau ție, după aceea... El suferă când își schimbă stăpânul? Corect. Rămâne atașat de primul stăpân. El câinii întotdeauna își va recunoaște primul stăpân. De ăla se leagă, pe ăla ajută, pentru ăla se sacrifică, pentru ăla tot. Iar faptul că îl schimbi, îi schimbi mediul, îi schimbi scopul, îi schimbi destinul, îi schimbi absolut orice. Și la pisici îl bagi în depresie și majoritatea mor de tristețe. La pisici nu e așa? Nu e valabil? Pisicile sunt puțin mai aparte. Mai relaxate. Nu comparăm cu câinii și cu cai, spune spiritul meu, dar și inclusiv vacile sunt așa. Da, ce vrei să spui? Deci în momentul în care mâncăm animale, le mâncăm și emoțiile. Cu cât animalul e mai mare și are conștientizare mai multă, cu atât are și emoțional mai dezvoltat și cu atât ingerăm și emoțiile respective. Iar greșeala noastră este că noi nu, în momentul în care majoritatea animalelor sunt conștiente că trebuie să se sacrifice pentru noi. Pentru că și ele au programul ăsta de sacrificiu impus și autoimpus. Majoritatea animalelor sunt spirite. Foarte puține dintre ele au suflet și foarte puține dintre ele la un moment dat aleg să se reîncarneze sau să trăiască o experiență umană. Stai că mai mi-arată. În momentul în care
animalul respectiv moare, Da. depinde foarte mult modul în care este sacrificat. Depinde foarte mult durerea care este pricinuită, pentru că toată durerea, toate emoțiile din timpul morții rămân stagnate în carne. Da. De aceea zice, ați văzut că o carne o găsiți mai tare. Zice, luăm exemplu porcului. Da. Unii zic, vai ce șoriș moale a avut, dar veți ști că cel care a sacrificat porcul a făcut-o foarte repede, a onorat animalul. Vai ce șoriș tare a avut porcul ăsta, asta înseamnă că porcul a avut foarte multă durere, a simțit o traumă imensă în momentul ăla, carnea aceea o ingerezi după aceea. Dar în momentul în care ingerezi carnea respectivă, dacă onorezi animalul, dacă îi mulțumești, dacă ești recunoscătoare pentru sacrificiul pe care l-a făcut, percepi foarte multă energie, ca și când se aerează carnea, ca și când spiritul respectivului animal nu mai se opune, nu mai simte se mai ușurează, nu mai simte repulsie față de umanul care îi mănâncă corpul, știi? Deci revenim la ea, faptul că a fost vegană în timpul ăsta a fost foarte ok pentru ea. Da. Spiritul spune că nu împarte acum, că e mai bine să fii vegan, că e mai bine să fii carnivor, nu intră în discuțiile și în polemicile astea, doar că zice și o salată dacă o mâncați și salata respectivă are spirit, onorați ceea ce mâncați. O floare dacă o ai în casă și pleci de acasă, floarea respectivă suferă după tine, e obișnuită cu energia ta, are și ea oarecum conștiința ei, are spiritul ei care veghează, este pus acolo cu un scop să te servească, nu trece nepăsător pe lângă, onorează. O cană de apă dacă o bei, onorează-o, mulțumește-i. Da, contează foarte mult comportamentul nostru vis-a-vis de, inclusiv de alimentație, adică cel mai mult față de alimentație. Corect. Ca să putem să alchimizăm toate aceste energii grosiere. Mâncăm mâncare inconștient, spune spiritul Mâncăm meu. mâncare incorrect și greșeală. Da, și inconștient. Exact, nu suntem conștienți, mâncăm automat, nu mâncăm. E ca și când mâncarea ne mănâncă pe noi, mâncăm compulsiv, ne gândim la toate traumele posibile și toate problemele posibile când mâncăm, când de fapt ar trebui să fie un ritual sacru, mâncatul, pentru că tu bagi o energie în energia ta. Tu te folosești de energia respectivă, dar tu în timp ce o mănânci, dacă te gândești, mi-arată diferite imagini, că s-a stricat mașina, că a picat roata, că s-a spart geamul, dar tu mănânci în momentul ăsta, e ca și când îți programezi mâncarea fără să-ți dai seama. Și după ce ai mâncat, tu te trezești, că să strică roata, că să strică mașina, că pică geamul, că tu deja ai programat mâncarea respectivă și ai și dezonorat-o totodată. Da, și intră mâncarea netransformată, nealchimizată, toate energiile alea ne acumulezi așa cum sunt ele, fără ca tu, ca fiind creator, să contribui la transformarea acelei energii, nu? Corect. S-a înțeles foarte bine. Acum, spiritul ei, în timp ce discutam, s-a apucat să curețe cele 7 cordoane, văd, nu 6. Nu-i percep fetușii în jurul ei. Între timp i-am mai scos un implant de la ficat, un implant care îi reactiva curiozitatea, are o curiozitate excesivă. E ca și când partea fizică mi-o arată, tot timpul stă ce stă, face ochii mari, tot timpul stă ce stă, face ochii mari, e curioasă din absolut orice. După chakra plexului solar îi curăță niște energie stagnantă. Asta îi dădea spre bilă. Se transmitea către meridianul bilei, care și pe ăla îl curăță. Meridianul ficatului stâng, la fel, iar văd că îl curăță.
Și la inimă percep că eu dezvoltă puțin. E ca și când e foarte strânsă și eu dezvoltă puțin. Eu relaxează, eu Mhm. aerisește, eu amplific. Și vasele de sânge o să le dilate puțin Da. la împământare. Vezi dacă mai are ceva emoții de scos Amalia, să-i dăm comandă corpului să elimine orice emoții destructive, Îmi face o bilă mare de blocaje, să le alchimizare. adune, da, să le alchimizeze. Și îi bag acolo vinovăția, mila, regretul, Da. nerecunoașterea, gelozia, frica, durerea, sacrificiu, disprețul, atașamentul. Neacceptarea. Eu bagă și pasta. Atașamentul. am zis. Rezistența la schimbare, eu scoate durerea, ei mai scoate. Tristețea iar eu scoate. Frica de viitor iar eu scoate. Grija excesivă. Tensiunea. Oboseala. Îndoiala. Frica de schimbare. Frica să înainteze. Și încăpățânarea. E ca și când căptușează bula asta și o aruncă în univers și o destructurează cu intenția să se întoarcă înapoi cu energie de echilibru mental și claritate emoțională. Super. Spiritul meu mi-a zis invers. Echilibru emoțional și claritate mentală. Foarte bine. S-a dus totul, da? A ieșit tot. A ieșit și s-a întors transformat. Așa. Hai și liniile de potențial de suferință, toate proiecțiile de acolo, să le eliminăm, să le scoatem, să le transformăm. Să-i curățăm și să-și proiecteze acum tot ceea ce e bine pentru ea, relațional, punct de vedere al sănătății, getați propui, financiar, tot ce-ți mai pentru familie, că relația cu familia. Da. Egregoare, conștiințe colective, dacă are astrale inferioare, entitățile și câmpurile lor. Da. Și acum hai să chemăm persoanele să curețe cordoanele cu toate persoanele din viața ei, de când s-a născut până acum, Getuța, le chem. Familie, prieteni, colegi, vecini, toți pe care i-ai întâlnit, cărora l-ai transmis din atenție, din greșeală, sub influența contractelor, iată. Mai să dar nu n-a venit decât mama, soțul și copilul, atât. Restul văd că sunt tăiate, dar nu e cicatrizată zona unde le-a tăiat. Bun. Da, de mama n-a întrebat nimica, că a zis că ea oricum se înțelege bine și cu soțul și cu mama. Toți sunt completare, cum ar veni. Inclusiv copilul este o completare și o susținere. Deci nu e doar completare, este o susținere. E mare în experiența ei de acum. Da, cea mai importantă. Având în vedere ce s-a întâmplat, înțeleg că ne-a arătat doar această viață în care ea a avut cea mai mare suferință, da. Ea ne vorbea și despre o altă viață înainte,
Probabil că aceea s-a rezolvat, a înțeles-o, văd că foarte bine și n-a mai interesat-o. Curiozitatea ei Curiozitatea a despre aflat care mai ne- multe, spune spiritul ei, dar de fapt pentru ea foarte importantă, atât Era asta. pentru ea cât și pentru băiat, Copil. asta era. Exact, am înțeles și eu acum. Treaba asta cred că a înțeles și ea, da, Getuța? Da, De asta aveai nevoie tu acum, în acest moment, să înțelegi ca să poți să mergi mai. Iar condiția contractelor, atât ale băiatului cât și ale ei, deci condiția contractanților, să spunem așa, ca să le permită spiritelor să-i lase să-i lase în familia asta ca să se întâmple ceea ce s-a întâmplat acum, i-a dat de ales așa, ori îi lasă un corp sănătos copilului, dar în schimb îi șterge memoria. Știi că memoriile se șterg la încarnare. Suntem foarte puțini care ne amintim și avem canalele deschise când... De când ne naștem, da. Exact. Fără nicio procedură să ne recuperăm. Sau ceva de genul, aș zice și bătaie de joc, la cum îmi traduce mie spiritul, în termeni lor, da. mai elevați. I-a dat un corp cu handicap, dar i-a lăsat canalele deschise. Deci tot ca să-i producă suferință. Adică ei s-au asigurat că vor da energie și contractelor care le au. Adică să nu rămână mai prejos. Da. Iar spiritul lui a spus, ok, în definitiv este o altă experiență. Tocmai de aceea și ei se înțeleg atât de bine acum. De fapt, s-au înțeles bine cam întotdeauna în viața asta. Cel foarte important, n-a fost respins de mamă, ba chiar a fost iubit ca un copil extraordinar de normal. Da. Vezi, tu, mă gândeam câtă blândețe și câtă toleranță au spiritele față de entitățile astea. Dacă ar fi mai ferme și mai nu știu cum, mai îndrăznețe, mai tupeiste, nu le-ar mai Ioana, da? spune Ar exact putea așa să schimbe situația? Spune exact așa. Te roagă să ieși din dualitatea asta, pentru că de acolo de sus altfel se vede situația. Sufletele între ele n-ar putea să-și producă niciodată suferință. Neputând să-și producă suferință, totul ar rămâne la stadiu de citești o carte și ai învățat. Alta e când joci un film real și înveți experiența. Una e să afli la televizor că dacă te duci în Antarctica mor de îngheț, alta e să te duci în Antarctica și să simți cum e să mor de îngheț, îmi spune. Și de aceea acceptă ele să le facă jocul entităților, pentru că și ele sunt interesate să trăiască experiența. Corect. Și face jocul și sufletului și pentru că entităților. Doar cineva fără emoțional poate să producă experiențele astea dure. Cineva cu sufletele între ele nu-și fac rău. Sunt foarte miloase, sunt foarte săritoare, sunt foarte îngăduitoare, sunt pe bunătate, sunt pe lumină, sunt pe pozitiv, sunt pe absolut orice. Sufletele între ele, doar prin ștergerea memoriei și pe baza a unui contract, pot să-și facă rău unul altuia. Dar când își dă seama, deja șterge tot. Da, asta e jocul, n-avem ce face, asta este. Am tot dezbătut în toate felurile. Spune aici, spiritul meu spune aici, zice, da, ăsta este jocul, doar că cei fără suflet, cei fără emoțional profită cam mult din asta. Unele spirite într-adevăr se revoltă, pentru cei care nu au spirite și sunt foarte deconectați sufletele de părțile subliminale de spiritele lor, câteodată mai intervin familiile de suflet. Dar sunt foarte rare cazurile astea. Foarte, foarte, foarte rare sunt cazurile astea. Tocmai de aceea este și războiul ăsta ca să se îndepărteze de la putere dracoreptilienii și reptilienii, care sunt mult mai răi decât demonii. Da. Ok, hai să curețe cordoanele cu cei prezenți. Le-a curățat. Să le smulgă, să-și cicatrizeze rănile.
locurile de unde le-a scos, să elibereze și să se elibereze, să se accepte, să-și accepte toate experiențele și să își creeze experiența ei cu încredere și în ceilalți și aici să căutăm și transgeneraționalul. Bunici, străbunici. Și băiatul foarte ok. Îl percep că toată informația care i s-a transmis pe cordon a integrat-o, a metabolizat-o, a ascultat-o, adică e foarte ok băiatul. A avut vreodată, dacă îl întrebi să răspunde, a avut vreodată o viață în care a avut o experiență de artist, de muzician, de ceva? A avut mai multe vieți, dar exact așa spune. Pe lângă faptul că am avut mai multe, era suficient să am și una, pentru că atâta timp cât faci ceva și îți place, cum sunt eu la capacitățile mele deschise, mi-aș fi amintit-o. Bine. Dacă informația îi rămâne în ADN stocată, în memorie celulară, în toate structurile. Și în momentul când ai de-aia treci peste acum. Cert e că de-aia și-a și reamintit foarte bine, pentru că el are canalele deschise și a putut imediat să... Da, că a învățat singur să cânte la pian, a învățat să facă, iată, în condițiile astea, pasiuni care le-a făcut cu ușurință și mă gândeam că trebuie să fi fost în viețile lui. Iar entitățile 3 care au fost lângă el, entități, da, așa. Tot la entități păi sigur că se încadrează, spiritul spune că au fost trimiși, n-au fost de lumină, au fost neutri, au fost trimiși. De ce? De către spirite să stea lângă el, să-l susțină. Au fost de susținere, a? Au fost de susținere, chiar dacă n-au fost negativi, cum ar veni, chiar dacă i s-a creat, cum îi spune, falsa senzație de sperietură, a fost doar cât să-l obișnuiască, cât să nu se simtă singur, cât să nu se simtă abandonat, cât să nu se simtă diferit. Tocmai de aceea nu i-a trimis unul singur, i-a trimis 3 să fie cu el acolo. Și cel cu pelerină, de care se speria? În special cel cu, de-aia zic, în special cel cu pelerină, tocmai de aceea a stat cu el până la vârsta de 14 ani, când a început să iasă din câmpul mamei. Pentru că știa că câmpul mamei nu este atât de puternic și solid ca să-l țină, să-l susțină, să se simte el în siguranță la energia și la capacitățile care le are. I-a trimis suplinitori, cum ar veni. Știi? Bine. Transgeneraționalul. Da. O viață de saturație. O viață neîmplinită, spune tatăl ei. O viață seacă. O viață departe de familie, o viață departe de el, o viață departe de plăcerile lui, o viață în care a pierdut foarte multe lucruri din ceea ce își dorea să facă pentru el și pentru familia lui, că a trebuit să le facă pentru alții și pentru colectiv. O viață plină de regrete, o viață plină de diferență. A înțeles cumva de ce? A înțeles câte ceva? Ce percepi? A înțeles că e un joc și că acceptăm jocul ăsta ca să trăim, să înțelegem, să simțim, să percepem, să... El spune că e mai mult decât un joc. Ce? E ca și când... E o experiență dură aici și doar cei calificați pot să trăiască și să răzbească aici. Așa e, din păcate. Iar aici, dacă nu ești în colectiv sau nu ești în uniune, de unul singur ca el, de unul singur ca el, n-ai șanse de izbândă, spune. Nu și-a găsit sprijin, se pare, în niciun suflet, în preajma lui, dacă s-a simțit singur.
oricum să-și scoată vinovăția, să înțeleagă, să-și cheme sufletul, spiritul și să caute adânc în interiorul lui, că el e valoros, mai valoros decât toți cei din jur. Să înțeleagă că iubirea adâncă, profundă, există acolo, în nucleul sufletului lui, să o acceseze și să-și recupereze puterea, iubirea, încrederea în el și libertatea de a lua decizii singur și a-și crea experiența singur, pentru că să se bazeze mai mult pe el, că altfel are eșecuri. Dacă are încredere în alții și are așteptări de la alții, de aici vin toate nemulțumirile, frustrările și așa zisele eșecuri. Și să-și deschide un canal. Da, să-i transmiți Geta ce mai e de transmis, informațiile toate de care el are nevoie acum. Da, așa pe transgeneraționalul ei n-am priceput nimic. Deosebit. Bine, cureți tot, Geta, așa cum știi. Le trimiți iubire, înțelegere, armonie, să-și caute spiritul și eliberează-i și te eliberezi în acest fel, prin iertare, acceptare și destructurare a tot ceea ce ai transmis neplăcut la adresa lor din toate timpurile și spațiile, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, cu totul. Îi eliberezi și te-ai eliberat. Au smuls cordoanele, a vindecat rănile, așa, și acum să chem spiritul Geta. L-ai chemat vreodată? Ia să vedem dacă ai comunicat vreodată cu el. Da? Da? L-am chemat de mai multe ori, dar nu simt. Deci știu că e cu mine, simt că e cu mine. Simt că Spune să te atingă acum. să mă ajută, dar nu-l simt fizic. Dacă îl rog să mă atingă, nu l-am simțit niciodată. Hai să vedem. Am încercat, dar nu l-am simțit. Stai liniștită și roagă-l acum să vină, să te atingă undeva pe corp, că vrei să-l percepi, să-l simți și să rămână cu tine, spune-i că-l iubești, că înțelegi cât e de important să comunicați, să stați alături, să trăiți împreună experiențele. Să te atingă pe undeva pe un punct pe corp ca să îl percepi. Pe umărul drept. Nu simt un loc anume, nu Bun. simt. Ok, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Geta. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te unești acum cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru toată susținerea pe care ți-a oferit-o de-a lungul experiențelor. Câte vieți are Maria? Nu te-am întrebat, cred că. 211. Până face ea conexiunea. De unde a venit? Din Pleiade. Ce scop? Nu-mi spune nimic. Bun. Și simți acum energia pură a Pământului, puterea ei până în centrul capului, te umpli de această frecvență de iubire, de încredere în tine, de putere. Și din centrul capului, așa, și te regenerezi acolo unde este nevoie de această frecvență și din centrul capului se răsfrânge un alt fascicul de energie în jurul tău și caută energia pură a sursei și conștiinței universale. Îți cauți matricea originală cu toate valorile tale, Geta, cu care te întorci acum în corpul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporție corespunzătoare și te regenerezi, vindești toate rănile, te umpli în toate celulele și toate câmpurile tale, cureți și câmpurile de toate aceste amprente ale suferinței trecutului și toate câte mai sunt de acolo. Luminezi. În zona vaginală îi curăță foarte multe traumele violului, violurilor. De aceea avea senzația și în viața asta de viol, da? Da. De acolo și durerile
A recunoscut energia. Da. Acum îi dilată și vasele de sânge. Și la inimă mai avea de lucrat. Și la intestine îi le curăță. Stomacul, ochii. Și oasele îi le recalibrează, îmi vine să zic. Da? Se lucrează, încă se mai lucrează. Ok, o lăsăm să lucreze și integrăm suflet, spirit, minte. Inimă. Da. Extindem energia și curățăm și casa. Locuiești cu soțul și cu copilul, da, Geta? Cu mama, da. E curată Mama casa. cu noi. Și cu mama, da. E curată casa, n-are portaluri, n-are nimic, foarte bine, să-și extinde energia, să crească vibrația, mulțumească spiritului casei. Dacă ai mașină de curățat, că nu te-am întrebat, Geta. Avem o mașină care e a soțului. Eu nu conduc, că mi-e frică, mi-e foarte frică de să conduc. Nu am carnet. De la tren. De la tren, la- da. Acum poate că o să apară în timp și curajul de a șofa. Zi. Asociază șofatul cu pierderea de viață. Da, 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 da. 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 Când sunt traume puternice pe accidente, oricât am observat, oricât am curățat Amalia, cam greu dispare, nu? Da, pentru Frica că de a rămâne imprimat în comportament, adică e ca și când rămâne zguduitura aia. Oricât ai curățat, foarte greu se curăță. Da, și ca o precauție așa, e senzația că e mai bine să nu conduci ca să nu faci accident. Cel puțin asta am perceput eu la mine. Așa, curățat casa, robinetul abundenței, Nu-i percep, blocat. nu-i percep blocat, decât că e foarte, cum să spun, foarte, Subțire? da, exact, foarte subțire. Curge în flux permanent, dar continuu, curge dar e subțire. subțire. Ce recomandă spiritul ca să curgă mai gros? Bine, e de înțeles, da. Hai să mai audă o dată. O ajută respirația, o ajută calmitatea și o ajută recunoștința foarte mult. Nu mai spune nimic altceva. Bun, s-a recuperat energia sufletului cât? 100%. Am atins, văd că toate punctele. Da. Bun, dacă mai așa, conștientizare cât are? 86%. Metabolizare câte zile? 6. Dacă mai ai întrebări, Geta? Nu. Ok. Nu. Cum te simți? Cum ești? Foarte bine. Foarte, foarte bine mă simt. Toată sesiunea am zâmbit, în afară de perioada în care am plâns. În rest am zâmbit și am simțit ca un curent prin tot corpul care recurge, care trece într-o parte Ai în simțit alta. când s-a lucrat, a? Da. Bun. Dacă ne dai acceptul de publicare și am încheiat. Da, sigur. Cu tot Mulțumim. dragul. Mulțumim. Vă deconectați acum.